Salutare tuturor și bine v-am găsit la un episod de Brawl Stars aici pe canal. N-am mai postat, cred că de vreo 2 luni pe canalul meu și am decis să filmez în sfârșit cu o serie puțin mai veche. De când am început eu canalul de YouTube, e această serie, știți foarte bine că la început, când eram la începutul seriei de Brawl Stars, a fost nebunie. În fine, mai țineți minte atunci când aveam 100 de trofee la început și acum avem 5602 trofee? De la 100 am ajuns la 5600, deci e genial. Și știu că ați susținut seria aceasta foarte mult, adică chiar ați apreciat-o foarte mult. Să stați foarte multe like-uri la episoadele mele, chiar dacă eu v-am cerut un număr chiar foarte mare de like-uri. În fine, lăsăm asta la o parte. Îmi cer scuze că n-am mai postat de ceva vreme. O să încerc să filmez cât mai des un videoclip, cam la 2-3 zile. Sper că e bine. Ok, să începem. Da. Haideți să începem episodul. Nu uitați să nu uitați de like. Nu uitați să vă abonați la canal, să dați un like și share. Hai să ajungem la pentru această ca să readucem această serie pe canal, să strângem 5 like-uri la acest episod. Eu zic că e destul ca să facem următorul episod. Bun. Știu că s-a lansat de curând update la Brawl Stars și am zis, bă, uite, n-am mai postat de mult, așa hai să postez și eu cu... Bine, nu mai e nou, că a durat ceva de când s-a lansat update-ul, dar în fine, sper să vă placă totuși. Acesta este noul brawler care l-am apucat și eu din Big. În fine, haideți să pornim și noi cu niște meciane. Olo, dar nu vreau cu brawler ăsta. În fine, lasă. Okidoki. Vrea să mă bată Jessie, bă. Bă, calmează-te. Deci asta vrea neapărat să ne bate. Haide, bă. O dai? Nu o dai. Ce să o dai? Nu vrea să dea cu mine, băieți. Asta e. Oh, nu. Sunt mort. Aparent nu sunt. Nu, sunt mort. Aoleo, dar nu vrem cu brawlerul ăsta, bă. Na, fine. Vă place brawler nou care s-a adăugat în Brawl Stars? Zic că e decent. Ea este ne alegem alt brawler. Hai să luăm părul ăsta. Ok. Ia stai așa. Îl trolăm pe ăla, care nu v-ați dat seama ce făceam.
Ok. Aoleu, de ce stai camp, măi? Măi, Shelly, mă. Hai că da. Mi se mișcă puțin lag, dar nu știu de ce. Ok, hai să plecăm de acolo că ea se bat și nu prea vreau să intervin. Aoleu, dar de ce stai camp? Bă! Ok, băieți, se pare că nu ducem prea bine cu win-urile. Ok. Atunci, băi, o să alegem pe Nita. Vă vine să credeți că jucăm cu Nita? Da, bun. Haideți să vedem. Cu Nita am câștigat foarte multe meciuri și mă gândesc că poate ne ajută să câștigăm. Ok. Bă, dar mă știam, mă, ești nebun? Are bombă. Ah, și-a folosit. Și-a folosit ultima dată și hai pe el. Aoleu. Bibi. Bă! Măcar am zis pe locul 4. Cea! Nu ducem bine deloc. Nici un win acum, bă! Mamă, ce e acolo? Trebuie să le iau pe toate. Hai, mă, trebuie să vină ăsta. Trebuie să vină ăsta să strice tot. Hai, mă! Dau rage. Cia! Să-mi scrieți în comentarii dacă vreți să jucăm jocuri horror. Bă, niciun win până acum, bă, băiatule. Și filmăm de 8 minute, 49. Cea... Trebuie să câștigăm, bă. Măcar un win, bă, să zicem. Măcar un win să facem, bă. Nu să zicem. În fine. Nita nu mă dezamăgi. Când nu filmam era mai bun brawler pentru mine în momentul ăla. Și acum pe filmare pe așa, știi? Brawler și atât. Bă, dar nu știu că am lag când filmez, nu știu. Nu te mai ascunde tu. Tu nebuno! Tu nebuno! Nu. Hai, mă, nu zici, nu cred, stai camp! Dau rage, mă, frate! Și am uitat să vă anunț că nu o să mai facem seria
de... Nu o să mai facem seria de Clash Royale, am încheiat-o de tot. Nu că nu apreciați, o apreciați, dar practic m-am plictisit eu să mă joc jocul ăla, jocul respectiv și na, nu prea am vrut să mă mai joc. Mă plictisea jocul din ce în ce mai tare și na, mă săturasem să mă joc pentru că era și greu să, era greu să urci mai sus de arena 12 și na, nu știu, mi se pare așa plictisitor. Da, în fine. Oh! Ne-a picat gadget, ești nebun pe Shelly. Ok. Hai să încercăm pe Shelly, noul gadgetul lui Shelly, bă. Hai să vedem. Bă, mi-a picat gadget, ești nebun. Prea tare dacă ne-a picat brawler nou pe episod. Așa. De curiozitate să vedem ce faci. Am înțeles. Am înțeles, mă, băiatule. O, nebun. Am înțeles, bă. Nici nu știi ce gadget, dar merge. Băi, e bun în momentul ăla și-a dat și el ultimata, deci nu cred. Cea. Când vreau să dau și gadget, ăsta a dat ultimata și n-a mers. Da. Să crezi că dacă îi dă damage când mă împing eu în el. Deci că e ultimata lui Daryl. M-am obișnuit. Hai, bă, ce prost sunt. Bă, cum am rămas, mă, fără gloanțe? Ce? N-am mai jucat cu Shelly de mult. Probabil de-aia nu mai știu să joc cu el. Ok. Eu că te ascunzi acolo, nu te mai ascunzi. Deci nu cred așa ceva! Dau rage efectiv! N-am mai jucat cu Shelly de mult, băieți, și... Aoleu, cold! Mă nenorocești! Deci nu cred așa ceva, băi, băiatule! Niciun win, efectiv! Doamne! Mă disper jocul ăsta. Ce troll-i dau ăsta? O, nebune. Ce să facem, bă, mă? Hai să trișăm. Stau aici până sunt eu 1 vs 1 cu 1. O să fie cam plictisitor, da? Bine, hai că mai stau chem. Mamă, ești nebun, din 2.
Hituri el l-a luat. Hai, mă! Tu-s lagul vieții! Aută-l pe Leon cum ia tot. Lasă-o. Filmat de 15 minute. Joc 2 meciane și am încheiat și episodul. Va încheia episodul. Ok. Perfect. La mită acolo să mor, n-a murit. E bine. Am lăsat ăla cu 500 sau 100 HP, nu sunt sigur. Bă, și am sigur, bă, că e aici. Nesimțit. Bă, frate! Mă joc cu un încheiat. Da. Nu. Bă, unii player chiar efectiv proști, efectiv sunt proști. Bă, frate, m-a lăsat în 500 și tu așa, că vei mă omori. Zice, n-ai venit să ne batem parte în parte. După aia zice, nu ziceam nimica, dar... Bă, frate, deci nu cred că de proști poate să fie unii. Deci mă băteam eu cu un 1 stăchim, după ce mă lasă la 5 HP, vine ăla să mă omoare, știi că, na, e așa. Așa vor ei. Ia-o și pe asta. Pe ăștia. O să vă fac și eu la fel, să văd dacă vă convine. A, bă, dar de ce doi pe mine? Puh! Deci proști făcut grămadă de ăștia, nu știu. Părerea mea. În fine, cam atât și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă sunteți noi, să vă abonați. Să dați un share pe Facebook. Așa. Eu am fost Marian și ne vedem data viitoare cu un nou episod. Pa, pa!